Caut-o pe Elisabeta, conectează, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne, Amalia, cum o percepi pe Elisabeta. E în fața mea. În spatele ei e planta respectivă. Pur și simplu stă și se uită la mine, mă analizează. M-am dus prin spatele ei și îi percep între omoplați ca o rană. E o rană în formă de triunghi în spatele ei. Asta îi provoacă, nu zic bine, durere, iritare. Iritare nervoasă. Andreea Nastral îmi spune că s-a obișnuit cu durerea asta, dar totodată e ștanțată. Am mai întâlnit în formă de triunghi ștanță. Pusă Da, de obicei e pe religie. ștanțată. Acum vezi la ce ea de cine este pusă. Este pusă de către Iahve, dar nu e pe religie. Ah, da? E pusă mai degrabă ca să nu trezească, să nu zic bine să trezească, să nu descopere manipularea care se află sub cultul religios. Pentru că era în pericol să o afle probabil și a pus-o ca să se asigure că ea nu va reuși să o afle, da? Îi provoacă scârbă față de tot ce înseamnă religie. A descoperit cândva adevărul și se pare că știe despre ce e vorba în religie. A fost protestant împotriva religiei. În momentul când a fost ștanțată, a fost ștanțată atât pe corpul mental, cât și pe corpul eteric, cât și pe emoțional, dar totodată și pe fizic. Și a fost ținută de foarte mulți oameni. Tocmai de aceea este una din repulsia care o are ea la atingere. Interesant. Nu se poate împrieteni până când nu scanează și până când nu detectează adevărata intenție a celui din fața ei. A suferit pentru asta, a înțeles că sunt periculoși mulți și atunci și-a luat măsuri. De asta e rece cu oamenii și distantă, da, s-a înțeles. Dar are hai să foarte vedem. multe morți traumatice. Cu câte vieți înainte i-a pus-o? 17. Dar nu mai morți din astea, arsă pe rug, cu pietre omorâtă, spânzurată, pusă la zid cu arcuri, adică numai de-astea, inclusiv sfâșiată de animale sălbatice, aruncat într-o arenă, o văd, adică și de fiecare dată a luptat pentru dreptate. Uite de ce nu trebuie să-i judecăm pe cei care sunt un pic mai rebeli, un pic mai retrași, un pic mai tăcuți, care nu ascultă și nu recunosc regulile astea ale societății, așa cum este Elisabeta. Entitățile prin familie obligă la standardele, supunere către standardele societății. Și cei cu vechime pățiți, cei care au suferit și și-au dat seama câte greșeli se fac prin aceste societăți, nu te mai înțelegi cu ei astăzi, refuză orice. Și de asta e bine să-i înțelegem și să-i ajutăm să scape de aceste amprente ale trecutului. Da, dar e un paradox aici, spune spiritul tău, pentru că în mod normal cei asemeni ei refuză total sistemul. Da. Iar familia și familia, părinții, prietenii nu că au de suferit, sunt entitățile, zeitățile acționează prin familie și îi obligă să se conformeze sistemului. Iar pentru ei asta înseamnă colaps mental, colaps emoțional, colaps din foarte multe puncte de vedere.
Mai ales că partea lor subliminală percepe că sunt prin oameni veniți și ca să fie manipulată, nu? Pe lângă faptul că percepe, consumă și foarte multă energie ca să reziste. Tocmai de aceea majoritatea când ajung la maturitate, dar maturitatea mi-arată desprinderea din câmpul părinților. Da. Încep cu diferite dependențe, de jocuri, de alcool, de fumat, Exact. de bătăi, de plecat prin lume singuri și abia după vârsta de 30, cam la 33 de ani, ei își intră în misiune forțat. Da. Vrei să zici că de aceea sunt rebeli și pleacă și se separă de părinți, de tot. Pentru că înțeleg foarte bine ce se întâmplă în realitate. Și noi e bine să înțelegem, să ne deschidem ochii. Bun. Hai să vedem ce se mai arată. Ea cum se prezintă? Nu mi-arată. Cum se prezintă? Ea câtă energie a sufletului are? Are energie destul de mult, are 93. Câte vieți are? Zi. Are 93 energie. Hai să încadrăm și partea subliminală aici. Oricum, bubuie de energie. Are o capacitate foarte frumoasă de a se regenera în energie. Adică și dacă o pierde, e ca și când orice pierdere imediat o recuperează multiplicată. Bun, are șanse. Da. N-aș vrea să fiu în preajma ei vreodată când se va enerva. Câte vieți a avut? 7 în ultima oară. Foarte multe sunt cumulate. Oricum e exact cum am văzut mai devreme. N-aș putea să spun exact ADN-ul predominant, pentru că are multe. E un flux, adică, cum să spun, e un flux care se aprinde, se stinge, altul se aprinde, altul se stinge, altul se aprinde, altul, și spun așa, neptuniană, jupiteriană, ambele Siriusuri, și A și B, și asta la altă, puțin pleiadian, care la fel. Dar acum este un fel de bătălie între astea, siriusienele, A și B-ul, neptuniana și jupiteriana, adică ți-am zis, n-aș putea să spun care și cum. Dacă n-ar fi în câmpul mamei, stai să mă exprim să fie ok, că îi și traduce. Dacă n-ar fi în câmpul mamei care să-i aplatizeze puțin, ea ar simți niște dureri foarte mari în momentul ăsta. Și nu neapărat durerii ca și mă doare burta sau mă doare un mușchi, cât durerile astea provocate de sistemul nervos. Dacă face sens ce zic. Da. Probabil e o combinație de stări, de emoții nerefulate, care țin de sistemul nervos, desigur. Toate astea acumulate, dar cum să spun, în momentul în care o genă a unei semințe stelare aflată în ADN-ul nostru se activează per total, exact cum spui tu, cu emoții, cu frecvență, cu gânduri, cu comportament, cu gânduri, cu absolut tot. Iar chestia asta e, cum să spun, trebuie să asezoneze atât corpul eteric, cât și corpul fizic, cât și corpul mental, cât și corpul emoțional. Iar stările astea bruște e ca și când ai trece de la căldură excesivă la frig excesiv, la ploaie, la gheață, la știi? Da. Păi eu zic că influența e de la păstrarea acestor caracteristici ale planetelor de pe unde vine, pentru că văd că ea și le-a păstrat în mare parte, într-o anumită cantitate, cam pe ultimele, nu? Mi-ai spus de vreo 4 până acum, da, de planete. Și atunci, păstrându-și aceste trăsături, comportamente de acolo, desigur că este influențată și în viața actuală.
Și e o aglomerație acolo de caractere. Da. Asta este, vedem ce putem. Și e foarte deșteaptă, îmi vine să spun, în sensul că îi percep ambele emisfere. Nu sunt activate la maxim, dar au potențial de a se activa brusc la maxim. Plus de asta, acum îi percep puțin emisfera dreaptă, un pic mai umflată și mai, cum îi spune, inflamată. Dar nu e diferență mare între ele. Bine. Îți mai arată ceva? Nu, ea nu mi-a arătat absolut nimic. Eu citești tu, ea nu spune nimic. Nu, ea doar stă și mă privește. O altă chestie foarte interesantă care am remarcat-o la ea, în momentul în care trece de la hai să zic de la o genă la alta, ca să nu mai zic de la o planetă la alta sau de la un ADN la altul, chestia asta îi se vede în ochi. Exprimă foarte bine prin ochi. Și exprimă, dar parcă, cum să spun, parcă pupila ei se închide și se deschide într-un mod semirotund. Foarte interesant. Și are o siguranță, cum să spun, are o siguranță barbară, aud că spune spiritul meu. Are o siguranță barbară, adică și dacă e frică, nu lasă să se vadă că e frică. Da, se cam observă asta, uitându-te la ea în fizic. Așa. Se pare că a avut suferințe pe genul ăsta în ultimele vieți. Hai să vedem câte contracte are și cu cine. Să chemăm toate contractele și să vedem ce i-a fost stipulat acolo. Dacă are multe, puține și cât număr până la 3, absolut toate contractele, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. Se prezintă acum în fața noastră toate aceste entități cu toate aceste contracte. 1, 2, 3. N-a venit decât primul om și cu Iahve. Doar asta este pregătită în momentul ăsta să le ardă. Se stipulează rebeliunea în contract. Asta de la Iahve. Deci a fost indusă rebeliunea, da? Da, păi prin triunghiul ăla, da? Îngenunchierea, apăsarea, repulsia, mânia, furia, suprimarea emoțională, obligarea. Dar când citesc obligarea, e ca și când este obligată să facă. Uite, este obligată să meargă la școală. Este obligată să mănânce, îți dau un exemplu, deci supă. ea trebuie să facă multe din obligație, nu pentru că îi place. Da, să înțelegi. Durerea, separarea, oboseala, stresul, mânia și tristețea la primul om. Și nu mi-a venit asta de Matrix. Nu ți-a adus contractul de Matrix primul om? Nu, și l-am întrebat de ce și a spus întreabă dacă vrea. Și faza e că ea nu vrea, în schimb mama ei, care e oarecum este în câmpul ei, mama ei vrea, dar ea nu vrea. Și în felul ăsta e ceva de genul, va decide ea când va fi pregătită. Da. Înseamnă că n-a înțeles cum e cu contractul de închiriere pe pământ. Ok, am înțeles. Nu, mi-a explicat telepatic spiritul meu. Nu vrea să-l ardă ea, pentru că ea se așteaptă să schimbe regulile Matrixului.
și atâta timp cât are contract, cât are contractul de ședere în Matrix, ea poate să facă, e îndreptățită să facă lucrul ăsta. Dacă arde contractul de ședere în Matrix cu primul om, ea nu mai poate să facă lucrul ăsta, că și ea după aceea. Înțelegi? Adică cât timp stau la tine în casă, în ghilimele stau la tine în casă, dar cât timp am contract cu tine și ți-am închiriat casa, eu sunt îndreptățită să fac absolut ce modificări vreau în casă. Dacă eu nu mai am contract cu tine, tu poți să mă dai oricând afară. Eu nu mai pot să-ți modific ție nimic pentru că plătesc. Vine poliția, mă amendează, mă arestează și tot așa, știi? Da. Interesant. Bun. Nu o forțăm, nu o obligăm. Dacă va vrea cândva, îl va destructura. Andreea, bineînțeles că ar fi vrut să facă chestia asta. Da. Când va obosi și ea să lupte pentru a schimba regulile aici în casa în care stă, o să schimbe și ea. Că e abia început în viața asta. Sunt iluzii deșarte, după părerea mea. Dar fiecare trebuie să-și trăiască experiența, da? Așa cum spui și tu mereu. Așa că o lăsăm în pace din punctul ăsta de vedere și aici să ardem toate contractele pe care este ea, astea două pe care e pregătită să le ardă în focul purificator. Îi se destructurează și botezurile, cununiile, botezurile de la toate viețile, da? Și totodată spiritul meu i-a spus să-i șteargă ștanța. Absolut, Iahve, da. Miram să n-aibă și în fizic pe acolo vreun semn, o aluniță, o ceva. O întrebăm după aceea. Acum are microfonul oprit. Bine. S-a eliberat? Și-a recuperat energia? Încă mai arde. Încă mai ștanța respectivă nu e atât de simplu de scos, adică merge foarte greu scosul ei. E și veche? E și veche și pe corpuri multe. Nu-i convine deloc lui Iahve chestia asta. Spiritul ei acolo? Este, da. Să dea ordin lui Iahve și să interzică să mai insiste, pentru că ea a înțeles, e conștientă de aceste efecte nocive în viața ei. Asta e problema, că nu a înțeles. Nu a înțeles? De ce poartă atâta suferință în spate? Și de ce îl hrănește prin această ștanță pe Iahve cu energie de cea mai înaltă și cea mai bună și cea mai puternică? Cum să muncească atâta pentru el? Nu-l hrănește. Nu, n-ai înțeles. Prin ștanța asta nu-l hrănește. Prin ștanța asta e ca și când e arătată că reprezintă un pericol pentru lumea reptilienilor. Ca animalele alea nărăvașe. Da. Ok, da, gata. Păi să-i dea drumul libertate atunci, de ce o ține? Pentru că are energie bună de asta. Și au nevoie de ea și se hrănesc cu ea, logic. Bun. Hai să facem și curățarea Maria, să vedem ce au mai lăsat. Ce mai are de eliberat, ce emoții, ce programe. Sigiliu pe piept. Tot de Iahve e pus. Pe al treilea ochi, tot de Iahve e pus. Are o brățară la mâna dreaptă. Asta e pusă de primul om. Are în spatele genunchiului stâng. Are un fel de implant, dar care îi provoacă puțină rigiditate la piciorul respectiv. Majoritatea loviturilor pe care le-a primit în viața asta le-a primit pe lateralul piciorului drept. Larva astrală pe meridianul bilei. Larva astrală pe meridianul intestinului.
Dezechilibru chakra gâtului și chakra coroană. A fost deconectată de la calculatorul central. Implant în ochiul drept. Dacă m-ar lăsa să mă apropii de ea, ar fi altceva. Hai să-i transmitem și în fizic să se ajute de minte. Ana spune Elisabetei să o accepte pe Amalia pentru că a venit cu scopul de a o ajuta, nu îi face nu îi produce niciun rău, să dea comandă părții subliminale, minții ei, spiritului ei, să aibă încredere că suntem aici ca să o ajutăm și să-i arătăm realitatea în care trăiește. Noi nu-i facem rău, suntem prietenele tale și este necesar să-și deschidă câmpurile, să accepte cu gândul și cu emoția, cu sufletul și cu mintea, să accepte colaborarea cu noi, pentru că îi va fi ușurată experiența în această viață și va putea să înțeleagă acum și aici foarte multe informații. Să repete în gând de câteva ori: doresc să mă eliberez, doresc să înțeleg, doresc să aflu adevărul, pentru că adevărul mă eliberează și mă împuternicește să trăiesc experiența după nevoile mele personale, fără păcăleli, fără minciuni. Hai să vedem, Amalia, dacă s-a întâmplat ceva. Nu s-a întâmplat absolut nimic. La vezica urinară îi mai scoate o energie care tot așa îi provoca inflamație, dar nu era doar la vezica urinară, îi dădea câteodată dureri și pe sub burtă la ovare, în special ovarul drept. Nu-i percep cordoane ale avorturilor. Pe mâini are foarte multă energie preluată, acolo îi curăță spiritul meu. Are chestiile astea de vindecare la distanță, dar nu-și dă seama. Dar nu vindecă, preia. Nu știe să folosească, da? Energia. Nu știe să se curețe după. Având în vedere ce avea pe ea, sigur că era departe de a înțelege. E și în dezvoltare, acum spune spiritul ei. Da, corect. Nu mai mi-arată nimic. Hai să vedem emoții. Ce emoție e pregătită să elibereze? Rușinea, revolta, de exemplu. Furia. Da. Ura. Supărarea. Rebeliunea. Ascunderea. După peste tot îi le scoate. Mila și tristețea îi le scoate, dar într-un strat nu profund, din spate, de la plămâni. Îi scoate frica de înaintare din picioare și rigiditatea. Îi scoate oboseala din ochi și din tâmple cu frunte cu tot. Îndoială. Un pic din splină. Nesiguranța i-o scoate din vezica urinară. Incertitudinea i-o scoate din stomac. Apăsarea i-o scoate din piept și puțin din stomac. Frica de a iubi i-o scoate din splină, din pancreas și puțin din ficat. Și greutatea i-o scoate din bilă. Programul de sacrificiu și sclavie, dacă are Amalia, să o scoată de oriunde ar fi ascuns. Îi scoate puțin, dar nu, tot așa, nu profund, din gât, un pic din arterele inimii și din ovare. Și rezistența la schimbare. Un pic de tot din nervul vag
din meridianul ficatului și din rinichi. Ok. Dacă mai vrea să se scoată ceva. Nu. Bun. I-au mai scos. S-a mai lucrat pe ea, i-au mai scos și a avut disconfort, ca și criză de vindecare, a avut insomnii. Și din cauza asta poate să și respingă următorul proces de vindecare de atunci, da. Bun, hai liniile de potențial de suferință să vedem ce Incertitudine are una și frica că își dezamăgește apropiații. E pe aceeași linie, dar incertitudinea e aici, în fața ei, cum ar veni. Frica că își dezamăgește apropiații e puțin mai încolo. Adică ambele emoții sunt create pe aceeași linie. Să-și creeze acum libertatea de a acționa, să-și creeze acum toate proiectele ei care o vor face fericită, mulțumită, împlinită, sănătoasă, puternică și liberă, fără teamă, să-și proiecteze acolo tot ceea ce își dorește și e bine și frumos în viața ei. Realizări, succes în domeniile pe care și le dorește, relațional, cu prietenii, cu familia și tot ce vrea ea. Și noi o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Și frecvențele lor, da. Scuze că râd, mă uitam de ce își pune pe linia asta. Ce și-a pus? Spun eu altă dată. Bine. Libertatea, cum să spun, ea înțelege bine conceptul de libertate, doar că nu se pupă cu fizicul conceptul ăsta de libertate. Tocmai de aceea a scos libertatea asta, i-a scos-o spiritul ei după și a spus că asta de la 25 de ani încolo o va... Da, când va ști, va înțelege să o folosească atunci. Are parte de ea. Bine. Bine să nu se gândească acum la ceva, Andreea, la ceva greșit. Libertatea își pusese lacăt pe școală, știi? Aha. Da. Termină și școala, că are nevoie de ea. Lasă să gândească că are nevoie. Mai nu știu cu spiritul ei cum este, ce relație are, că am vrut să te întreb și am... În energetică o relație foarte ok, spune spiritul ei. În fizic, Da, să o susțină, să o inspire. Îmi place foarte mult spiritul ei, pentru că e ceva de genul... Are un spirit militaresc, dacă face sens, ca și comparație. Ok, spiritul meu îmi traduce telepatic că ei nu au o relație cum are Andreea cu spiritul ei, de exemplu, sau cum suntem noi cu spiritele noastre, să stăm de vorbă cu ele, să ne consultăm cu ele, să ne... Da, e și prea tânără, Tocmai de aceea spiritul ei e pe chestia militară. Aici trebuie să o ajut, ia să vedem aici, e bună experiența, hai că o lasă să ducă aici, adică e tot timpul, cum să spun, pac, știi? Schematic, nu, emoțional. Da. Bun. S-a deconectat de la toți și toate? Da. Hai să chemăm persoanele, fratele ei Geamăn, mama, și acum să văd dacă e vreun punct legat de familie, că parcă știu că este. De ce a ales această familie, se întreabă. Dacă are tatăl ei ceva de transmis, nu mai știu, e decedat sau nu. Stai să văd. Nu-i percep. De ce este văzută de prietenie, așa e clar. Care e legătura dintre ea și prietena mamei, de care se simte foarte legată și pe care o iubește foarte mult? Ea a fost mamă într-o altă viață. Nu-i percep cordoane karmice. În schimb, cum să spun, și cu Andreea a avut o legătură și amândoi au o legătură din mai multe vieți. Dar, cum să spun,
Cum să mă exprim eu aici corect? Pe lângă faptul că în toate momentele de cumpănă ale Andrei, energia ambilor copii au propulsat-o. Dar, cum să spun, au ridicat-o brusc de la pământ. Înțelegi? Se va întâmpla stai, cam peste vreo 7 puncte, dar nu luni, ani. Deci 7 puncte, dar în ani îi traduc eu aici, cum văd. Se va forma un triunghi destul de puternic între ei trei. Vor face o schimbare radicală în foarte bine, dar nu doar pentru ei, cât pentru colțul în care se află ei. Da, în familia lor intimă, da? Nu. Da. Nu doar în familia lor va acționa cât în tot colțul unde se află, gen în orașul în care se află. De la ei va fi o activitate de genul, da. Nu, de la ei energetic va fi un boom care va sălta foarte mult orașul în care se află, satul în care se află, un locul de în care energie. se află. Într-o formă sau alta, că trebuie să manifeste într-un fel. Da. Se va manifesta vizibil. Asta zic, da. Vreau să-l chemăm pe fratele ei, să vedem ce e cu el. Este acolo. Ce ne transmite? Cum îl vezi? Se uită către noi? Stă cu spatele? Vrea să ne spună ceva? Ce părere are despre ce face mama? E la fel de... Îmi vine să zic, e bărbatul în casă, știi? E la fel de matur ca și ea, dar totodată e genul care tace și le face. Știi? La fel îi percep chestii din asta militarească, comportament militaresc. Nu-l percep prea vorbăreț, cel puțin nu cu necunoscuții. Da, dar e retras de fel. Cum să spun, e ajutorul ăla din spate. Te poți baza pe el. Întotdeauna, da. Ok, e foarte bine așa. Să curețe cordoanele cu mama, nu știu, cu mama dacă sunt curățate cordoanele. Dar cu fata. N-are cordoane karmice. Să-i transmitem informația prin mama și sora că ceea ce facem aici este ceva benefic. Îi ajutăm să înțeleagă, să evolueze, să schimbe programele defecte, să înțeleagă mai bine, să intre într-o energie de prietenie, de iubire, de acceptare cu tot trecutul lor, să comunice cu spiritul și sufletul lor mai îndeaproape, adică să se simtă pe ei înșiși, pentru a avea o reușită în toate, absolut toate acțiunile lor de acum încolo. Atenția pe ei cât mai mult, mai puțin exteriorul, cu atenția și mai puțin în interior, la ceea ce fac, ceea ce gândesc, ceea ce decid să realizeze în viața lor. Și hai să vedem transgeneraționalul. Ei? Și ăsta e curățat, e curățat, să transmis informație pe el și văd că Andreea s-a ocupat foarte bine de transgenerațional aici. Mai sunt unele chestii, dar nu se va rezolva în timp, nu acum. În schimb, mă uitam la palmele băiatului și el are puteri de vindecare și el are bioenergie, doar că momentan nu o conștientizează. Și la fel aceeași chestie, și la el percep vise care câteodată îl sperie. O altă chestie care mi se pare foarte interesantă la el e că are momente când se sperie de întuneric, dar nu vrea să recunoască chestia asta. La fel, îi se accentuează foarte mult percepția pe întuneric și chestia asta îl debusolează puțin. Dar va fi bine. Și el la fel de puternic, energetic ca fata. Păi de asta vor face în viitor. Își va conștientiza și el puterea și capacitățile va folosi. O conștientizează mai bine ca fata. Păi e și mai mare. Dar nu se exprimă. Nu e mai mare, că sunt gemeni. Da, sunt de Păi asta zic, nu se exprimă.
Da. Foarte interesantă combinația dintre ei doi. Foarte De ce au interesant. venit ca gemeni, Amalia? Ceea ce urmează să se întâmple peste 7 ani, trebuia un boom foarte puternic de energie, iar pe ei, ca și gemeni, dar mă refer la ei, nu vorbim de per total gemeni, știi? Aha, Doar la doar la ei. echipa lor, da. Au un mod nu telepatic, deci nu neapărat că comunică telepatic, dar de cele mai multe ori sub o formă sau alta, ceea ce simte unul simte și celălalt. Deci nu mă refer la comunicare telepatică între ei, mă refer mai degrabă la comunicare empatică Adică între ei. ce senzație are unul, are și celălalt, zici. Nu ca informație, ci ca emoție. Ca emoție, dar cum să spun, nu e așa cum ne așteptăm noi, în sensul că dacă pe unul doare burta, începe să-l doară și pe celălalt burta. E ceva de genul, dacă pe unul doare burta, celălalt simte în inimă, mi-arată câteva zvâcnituri în inimă, dar ăsta știe că pe celălalt îl doare burta, știi? Deci în sensul ăsta, ciudat, diferit, dar pentru ei perfect. Da, înseamnă că știu să-și citească semnele pe care le percep unul față de altul. Sunt foarte evoluați, iată. Da. Nu oricine poate performanța asta. S-a născut, au venit în lumea asta, în viața asta, fix când trebuiau. Au mai fost gemeni vreodată? Da. Da, dar separați. Au sfârșit prin a fi separați, tocmai ca să nu rămână împreună. Au sfârșit prin a fi separați, tocmai ca să nu rămână împreună? Să nu fie cumva, să nu dea de bănuit cumva, poate. Împreună sunt foarte puternici ca energie. De ce a ales această familie, zice? S-a înțeles deja. De ce reține informația greu să știe, că nu îi place școala și că ai spus până acum. Bun. Hai să o conectăm cu energia pură a Pământului, Amalia. Și o să-i transmit, o să-i traducă mama. Din centrul tălpilor tale, Elisabeta, îți imaginezi două fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te unești acum cu sfera de lumină strălucitoare a Pământului, care conține putere, iubire, încredere, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință față de Pământ pentru tot ceea ce îți oferă și ți-a oferit Pământul până acum. Hrană, suport energetic, magnetism, tot ceea ce ți-a oferit până acum, conștientizezi asta și te întorci înapoi în corpul tău cu această frecvență, cu această lumină puternică, te încarci până în creștetul capului, în tot corpul tău, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale, cu această energie. Și din centrul capului rogi spiritul tău să-ți caute conexiunea cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde ai venit pentru prima oară. Și îți cauți matricea originală cu toate calitățile și valorile tale, dacă au rămas pe undeva, dacă sunt pe undeva, le preiei de acolo, te întorci înapoi, te conectezi cu restul de energie a sufletului pe care o aveai și pe care ți-ai recuperat-o. Și acum, deși nu aveai multă de recuperat, îți activezi memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, și vedem și câmpurile, Amalia, redresăm centrii, da, energetici și câmpurile. Emisferele la fel. Da.
se face și integrarea, văd. Unde? În piept. Acum extindem energia ei și curăță casa, curăță spațiul ei, curăță obiectele ei și o algoritmează cu plăcerea și bucuria de a merge la școală, cu plăcerea de a bucuria de a cunoaște cât mai multe, pentru că și această cunoaștere, oricât de puțin semnificativă ar fi, o ajută în viață, în relația cu adulții, cu bătrânii, cu oamenii din toate domeniile, să accepte cu bucurie, cu ușurință, să meargă la școală, să-i facă plăcere, să citească, să studieze, că nu să știe ce îi trebuie în viață, poate că ceva din ce învață acum o să-i trebuiască și se va bucura că a avut răbdarea și puterea să le rețină, să le înțeleagă, să le învețe. Și își curăță în continuare toate acele ce s-au implementat în pereții care și în spațiu și în lucrurile, obiectele ei și de școală și de casă, ceea ce nu era de folos, să șteargă tot ceea ce nu este de folos și nu-i face bine. Energia de tensiune, în special în camera ei, dar portaluri nu-i văd în casă. Da. Curățat casa, robinetul abundenței, să vedem ce iese aici. Picură. Picură rar. Să-și propună să fie așa încât să poată să găsească o cale cea mai bună, cea mai potrivită pentru a avea succes și belșug în viață, pentru a trăi frumos, armonios, să nu mai țină cont de niciun program vechi perimat, cum că e rău să aibă bani sau așa, știe ea ce, și să continue să-și dorească, să lucreze, să fie bucuroasă, să fie fericită când are tot ce îi trebuie, când câștigă, când are succes, când are belșug, prosperitate, să fie deschisă la acest aspect de acum încolo în viața ei și să primească cu bucurie tot ceea ce este belșug, prosperitate, abundență benefică, fericire și tot ce își dorește ea. Și hai să vedem cum o vezi acum, cum arată, s-a mai împrietenit cu noi, s-a mai deschis puțin, s-a mai tot așa? Nu, e aceeași. Poate pentru că n-a colaborat direct și e doar prin intermediul mamei, încă nu a ieșit din câmpul mamei. Mă rog, vor fi mai mulți factori. Bine, conștientizare cât are? Că de energie avea deja multă de la început. Are 57 conștientizare. A trecut peste 50, are toate șansele să avanseze repede în conștientizare. Metabolizare câte zile are? 2. Bine. Dacă mai aveți, Andreea, ceva de completat, poți să dai drumul la microfon din poziția în care te afli și să-mi spui și dacă accepti publicarea. Da, acceptăm și publicarea. Da. S-a recunoscut în foarte multe dintre scrieri. A și eliberat un pic, a plâns și eu puțin cu ea. Așa. Era interesată dacă cumva soțul este decedat, dacă are ceva tatăl să-i transmită. Am uitat să întreb, da. Asta am vrut să spun adineauri și am preferat să mă abțin, pentru că i-am perceput hologramă la cordoanele cu vii, hologramă la cordoanele transgeneraționale. Știi? Și n-am vrut să o dau puțin peste cap, pentru că ea îl percepe, atât acolo cât și în partea cealaltă. Dar acum, dacă e să-i chem din nou holograma respectivă, e ca și când îmi transmite telepatic, deci nu vorbește el, îmi transmite telepatic că este mutat într-un loc de odihnă superior. Deci nu s-a reîncarnat, da? Și că este bine și că este pregătit să conceapă, spune el, dar să conceapă, îmi vine să zic să se reîntoarcă. Dacă întreb, vrea să se reîntoarcă în familia lor sau în altă parte? Nu poate să decidă momentan.
Mai e timp, probabil, până atunci. Mhm. Ok. E bine să se mai gândească Elisabeta la el, să-l mai mențină în vie, în amintirea ei, să... Bineînțeles că este bine, face parte din gena ei strămoșească. Să se gândească cu iubire și recunoștință, da? Nu cu emoții, adică nu cu supărare, nu cu tristețe, nu cu, da? Cu admirație preferă el. Foarte bine. Altceva? Zici că s-a regăsit, da? Da, da. Se simte și mai bine. Bun. Atunci, închidem aici, Andreea? Sau? Da, nu cred. Mai vrei să întreb ceva? A spus că nu mai vrea să întrebe altceva. Bine. Închidem atunci aici.